Bun, de salutare și bine găsim la un nou episod pe canal în care vă voi arăta cum să mascați un folder pe ecran. Să începem, dăm aici la New Folder. Și acum dacă apăsăm pe Backspace, ca să dați, dăm Rename și apăsăm pe Backspace și dăm click într-o porțiune liberă, tot New Folder scrie, așa că trebuie să dăm Rename. Ținem apăsat pe Alt și scriem pe tastele numerice din dreapta tastaturii 0160. Acum nu mai scrie nimic, trebuie să dăm proprietăți, customize, change icon și aici o să fie spațiu liber. Dăm una din niște pătrățele albe, dacă ne pot zice așa. Alegem pe una, eu aleg pe ultima, ok, apply, ok. Și a dispărut, uitați folderul, putem să intrăm în el. Eu n-am făcut nimic, dar putem să facem ce vrem, de exemplu pe o poză. Bun, acum nu mai găsesc nici eu folderul. Ah, uitați-l. Nu l-am mai găsit, dar în fine. Uitați poza. Ok, dacă v-a plăcut acest episod, dați like, subscribe și mulțumesc pentru vizionare. La revedere!